Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un prim episod de Minecraft Survival Games pe tabletă. Mi se mișcă un pic cu lag, dar nu-i bai. Ce? Trebuie să mă loghez. Conectat și care vedem care. Și am intrat. Ei, da, mai e mult. Nu începe. Trebuie să mă aștept. Vreau să jucăm 2 meciuri. Dar noi am intrat. Nu se poate. Am spart apa. Ce? Filmez. Hei. Hei. Și mi-am luat din nou Mobizen. Skin-ul meu. Testem neamul în față, teste de acolo. De pe 39. Dăm skin-ul lui un pinguin. Pinguinii. Suntem invadați de pinguini. Gata, mi-am băgat și tableta la încărcat. Se mișcă video de ăla. După cum vedeți, ce până sunt chesturi. Nu ziceaba la mijloc. Băgăm și nouă, uite că știu o rută pe aici. Să nu ziceți altceva în comentarii. E primul episod de Survival Games. Jucăm pe tabletă. Aici trebuie să avem un chest. Uite, pe aici am un chest. Mai în față. Trebuie să fie aici, vedeți. Nu știu unde era mult chestul ăla. Am rută pe aici. Am nici mâncare, e bine. Rău. Nu. Aici sunt chest. Ce bă, nu mai sunt. Ce? Nu sunt chesturi, nu. Poate vine un acum pe și mă mor. Cum pune, nu sunt chesturi. Nu sunt chesturi. Aoleu, nici. Nu ce aici, mă.
că străul să-l bată așa cu mâna. Că tot sunt expert. Dacă n-am să aici e bine. Da. Pândim. Oh, ia uite-mă pe ăsta. Stai să luăm așa ușurel. Pe spatele lui. Și că nu e. Și luăm pe la spate. Luăm pe la spate. Credibil. Îl batem. Nu vreau să cred, l-a bătut. Cu mâna l-am bătut. Nu-mi vine să cred. Nu, mă, nu. Vine unul. Tim. Cioră. Ia uite să nu faci. Și-l dau. Îl bat. Hai, mai vină, mă. Bă, mai vină, mă. Hai, mai știi? Bă, hack. Zic și așa, hack. S-au refucesurile. Dă-te, bă, că nu vreau să pierd. Ai înțeles? Eu am șarmură, bă. Creeperul ăsta, cu căști. Mamă, ce mă enervează ăsta, bă. Las că te batem noi, mă, fii atent. Deci de nu o scapi eu când te bat. Creeperul! Trebuie să-l bas. Hai, nu mai are prea multă viață. Hai, bă, m-am omorât. E incredibil, bă. Hai să intrăm și noi altundeva. Hai la Skyward. Vedem dacă merge. Noi, din păcate, nu merge să intrăm pe Skyward. Intrăm și am filmat. Hai să facem și parcurul ăsta ca să terminăm cu parcurul. Nu, o să filmăm și de el. Din păcate n-avem cum, n-avem. E 8 ceasul. Și eu zic că e destul de târziu. Oh! Bam. Nu, am căzut ca ultimul ratat. Am atât cu acest episod. Vreau să avem câte mai multe like-uri și eu am fost Edi. Pa, pa!